Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi am să vă vorbesc despre avocado. Sunt sigură că mulți dintre voi ați auzit despre beneficiile lui. Dar, ca de obicei, haideți să începem cu puțină istorie. Se spune că consumarea lui a început cu 10.000 de ani în urmă. Oamenii pur și simplu se adunau și mâncau avocado sălbatic, pe urmă și-au dat seama că pot cultiva acest fruct și că au cultivat în urmă cu 5.000 de ani. În anul 1915, în Florida, avocado se numea ca par de aligator și după aceea tot în acel an, acea asociație de avocado din California a introdus termenul de avocado. În unele zone din India este cunoscut ca și fructul untos, pentru că are consistență untoasă. Numele științific al acesteia este Persea americana. Avocado este originar din Mexic. Dacă nu știați, avocado este în aceeași familie cu scorțișoara. Ceea ce nici eu nu știam, este un lucru foarte interesant chiar cu scorțișoara. În perioada anului 2020, din cauza pandemiei COVID-19, fermiere din Mexic au încetinit recoltarea de avocado, gândindu-se că consumarea acesteia va scădea și, de asemenea, exista chiar un risc ca și prețul acesteia să crească. Cam atât despre istorie. Acum să vedem principalul rost al acestui fruct. Avocado este un fruct miracol care nu ar trebui să lipsească din dieta dumneavoastră. Dacă doreți să ai un sistem imunitar sănătos, mănâncă avocado. Cantitatea de calorii dintr-un avocado poate varia în funcție de mărimea acestuia. De asemenea, avocado este bogat în nutrienți, vitamine și proteine. Conține o cantitate foarte mică de zahăr. Ce puteți obține când consumați un avocado? Vă spun eu. Următorii nutrienți: vitamina C, vitamina K, fier, magneziu, vitamina 6, B6, potasiu, fiind numărul 1 în potasiu, aproximativ 4 grame de proteină și în jur de 300 de calorii. Da, nu vă speriați, nu este nimic rău. Ceea ce nu obținem suficient din mâncare sunt fibrele. Iar avocado conține fibră care ține senzația de stomac plin. Așa nu mai simțim nevoia de a mânca. Un studiu a arătat că oamenii care au adăugat un avocado la preparatul lor au fost mai puțin tentați să mănânce pentru următoarele 3 ore. Este bogat în grăsimi benefice corpului și, în ciuda cantității de calorii pe care o are, un lucru foarte important de știut este că poate fi benefic în dieta de slăbire. Wow, asta este o veste bună, fetelor! Aproape 14% din cantitatea de grăsime din avocado este omega-6, iar în jur de 1% este omega-3. Da, este adevărat că avocado consumat în cantități mari poate contribui la punerea în greutate, în special dacă nu se echilibrează. Acești grași monosaturați din avocado au beneficii puternice ajutând la bolile de inimă. Consumând chiar și o jumătate de avocado pe zi ajută la nivelul de glucoză din sânge și scade riscul de diabet. Pe lângă toate acestea, dă un impuls stării de spirit, un studiu a raportat că poate reduce riscul de depresie. Eu mă consider o consumatoare fidelă al acestui fruct și încă sunt surprinsă la cât te poate ajuta. Consumul de avocado mai este benefic pentru sănătatea ochilor. Iar acum, minunatul fruct, fiindcă este bogat în grăsimi saturate, care joacă un rol pozitiv când vine vorba despre testosteronul din corpul nostru, acesta îmbunătățește viața sexuală. Și ca să închei partea de nutrienți, mai am câteva beneficii în consumarea acestui fruct. Conține acid folic și vitamina B6, care ajută la bolile cardiovasculare. Mai este benefic de asemenea în prevenirea pierderii memoriei pentru pacienții diagnosticați cu Alzheimer. Iar acum să trecem la cum ar trebui să arate și gustul acestuia. Cer scuze dacă auziți pisicuțe în fundal, dar ele sunt principalele mele susținătoare în acest proiect.
Acum să trecem la avocado. Cum arată și ce gust are? Probabil m-ați tot auzit vorbind despre avocado ca fiind fruct. Este adevărat, este clasificat ca fruct. Tehnic vorbind, un fruct provine dintr-o floare, cum de exemplu este avocado, iar o legumă este o parte a plantei, inclusiv rădăcină, frunză sau tulpină. Avocado nu are gust dulce, cum te aștepți de la un fruct, dar are un gust distinctiv, cu o textură cremoasă, o combinație între nucă și unt. Există mai multe tipuri de avocado, care variază în funcție de mărime, în funcție de formă, gust, textură, chiar și valori nutritive. Avocado Hass, așa se numește Hass și Fuerte, sunt cele mai cunoscute actual. Diferența dintre cele două este textura. Avocado Fuerte conține mai puțin ulei și este mai puțin cremos. După cum vedeți și în poză, există chiar și un soi de avocado fără sâmbure. Da, ați auzit bine? Se numește cocktail avocado și se găsește foarte rar. Este în jur de 5 cm lungime și se poate mânca cu tot curcoajă. Au zis ca și avocado de câteva kilograme, care au ajuns în cartea recordurilor, doar că aceștia sunt foarte rare de asemenea. Când vă gândiți să cumpărați un avocado, uitați-vă să nu fie cu pete sau crăpat, atingeți avocado și trebuie să fie doar puțin moale. Doar să încercați când îl atingeți să nu îl distrugeți, mai ales dacă nu e ceea ce vă place. Pentru următorul cumpărător, probabil este perfect. În termen de păstrare a avocadului, acesta rezistă aproximativ 2 zile la temperatura camerei dacă avocado este copt și în jur de 5 zile dacă este ținut în frigider. Dacă îl tai, trebuie să te gândești să-l mănânci atunci, pentru că astfel se oxidează și nu are la fel gustul. Există oameni care îngheață avocado și se pare că se comportă destul de bine. Nu am făcut asta niciodată, prefer să-l mănânc proaspăt. Dacă ai tăiat un avocado și chiar nu poți să-l consumi pe tot, îl poți păstra în frigider într-o punguriță de plastic care se sigilează ca să nu scape aer sau o caserolă. Acum, încă un secret pentru a evita oxidarea. Înainte de a pune avocado în recipient, nu uita să îl stropești cu un suc de la o lămâie sau oțet. Dacă omiți acest lucru, risca avocado să se oxideze. Dacă achiziționezi un avocado necopt, îl poți păstra pentru câteva zile sau dacă vrei să grăbești coacerea, pune-l lângă o banană sau un măr, după cum vedeți în poză. Aceasta elimină un gaz care ajută la coacerea avocadoului. Evită avocado supracopt de o culoare acurii maronie, pentru că acesta are un gust amărui. Avocado a devenit unul dintre favoriții nutriționiștilor, recomandând a fi folosit în salate, sandvișuri sau chiar ulei pentru copt. Este destul de întâlnit în bucătăria vegană ca înlocuitor pentru carne, pentru conținutul său bogat în grăsimi. Se taie avocado în două, având grijă la sâmbure, apoi prin răsucire se deschide. Ca să scoți sâmburile, trebuie avut mare grijă dacă folosești cuțit. Este foarte alunecos. Eu de obicei încerc să strâng puțin acea parte ca sâmburile să se deslipească ușor de fruct. Apoi se poate elimina și coaja. Sau eu ador să folosesc o linguriță să scobesc conținutul. Depinde dacă îl consum așa gol sau îl adaug în ceva preparat. Pentru o curățare mai ușoară, există acum pe piață diferite ustensile speciale, după cum vedeți în poză. Pentru un avocado, desfacerea unui avocado mai ușoară, mult mai ușoară, ca să ne ușureze munca, bineînțeles. Ca să beneficiezi de toate valorile nutritive, îți recomand să-l mănânci crud. Poți să-l adaugi într-un blender, când îți prepari sucul natural preferat, sau cel mai cunoscut preparat din avocado este guacamole, o pastă din avocado și sare. Fiind originar din Mexic, iar numele de guacamole vine de la un dialect aztec, cuvântul traducându-se supă de avocado. Ceea ce vreau eu să încerc este avocado cu orez ca și aperitiv, care este cunoscut în Mexic și America Centrală, după cum vedeți și în poză. Dacă unii dintre voi ați încercat deja, lăsați-mi un comentariu și spuneți ce gust are sau cum este textura. Aici vă prezint puținele dintre preparatele mele în care am folosit avocado. Pot să fiu foarte sinceră cu voi, au fost foarte delicioase.
Și chiar îți recomand, îndrăznește și experimentează combinarea fructului cu diverse preparate și ingrediente. Am să-ți mai dau câteva exemple pe care le știu eu. De exemplu, avocado mărunțit amestecat cu suc de lămâie, usturoi mărunțit și fulgi de ardei iute. De asemenea, mai poți folosi ca și înlocuitor pentru unt, chiar și pentru uns pe pâine. Ciudat după cum pare, dar avocado îl mai poți folosi ca înlocuitor de frișcă pentru a prepara o spumă de ciocolată vegană sau se mai poate folosi ca grăsime în preparatele dulci. Chiar și pentru copilași este excelentă primă mâncare. Pentru cei care adoră grătarele și totodată avocado, la fel cum sunt eu, iată o veste bună. Avocado se poate grila. Nu doar că se creează o aromă de afumătură deosebită, dar și textura este unică. Poți să-l grilezi în coajă sau fără coajă, dar nu uita să presari puțină sare și piper și gustul este minunat. Să vedem acum cum se cultivă această minune de fruct. Un lucru interesant este că sunt două tipuri de flori de avocado, A și B. Aceste flori sunt gen feminin și masculin, care se maturizează separat și fiecare floare se deschide doar de două ori în toată perioada ei de creștere. Când ambele părți s-au deschis de două ori, abia atunci se produce fructul. Interesant, nu? Specia Haas de avocado este cea mai des cultivată, cresc în copaci înalți, după cum vedeți și în poză. Fermierii folosesc cări pentru a ajunge la fruct. Copacii preferă climatul mai cald, dar se poate crește un copăcel mai mic și în sere. Fructul se culege necopt, ceea ce este foarte interesant, și se păstrează în recipiente cu temperaturi de 3-6 grade Celsius până ajung la destinație, de exemplu în supermarketuri. Dacă nu știați, avocado se coace abia după ce a fost cules sau a căzut pe pământ. Până în acel moment, în copac ajunge doar la maturitate. Odată ce avocado a fost cules, acesta se coace în aproximativ 2 săptămâni la temperatura camerei. Avocado este propagat din semințe, durând aproximativ între 4 și 6 ani să producă fruct. În interior, copăcii de avocado sunt de obicei procurați din sâmburile de avocado. Vă recomand să încercați și voi. După cum vedeți în poză, acesta este unul dintre semințele de avocado care le-am încercat eu. Eu cresc și acum un căpăcel de avocado, doar că trebuie să aveți mult răbdare, câțiva ani pentru a putea savura fructul. Dacă doriți să creșteți în casă sau apartament, este foarte ușor. După ce ați mâncat un avocado, sâmburile se înțeapă cu 3 scobitori pe undeva la mijloc. Acesta pentru a sprijini jumătate în apă. Se caută un pahar măricel în care se pune cât să fie jumate de sâmbure în apă, după cum am spus. Ține minte, sâmburile trebuie să fie cu partea scuțită în sus. Veți observa că în timp de câteva săptămâni va începe să se crape, iar în partea din apă se va afla rădăcina, iar în sus va crește frunzulița. Trebuie să aveți grijă să aprovisionați cu apă tot timpul până la jumate, fără a o schimba. Paharul ar trebui poziționat la geam, de preferat cu soare. Eu nu prea am soare decât puțin după masă, dar se pare că îi place. Dacă, după câteva săptămâni, sâmbările nu se crapă, nu realizează nici o schimbare, atunci înseamnă că nu este bun. Încercați alt avocado. Părerea mea, eu așa am pățit și, uite, acesta este, cred că, al treilea sâmbure încercat. Când aveți o rădăcină destul de măricică și planta are 30 de centimetri aproximativ, se pune în pământ, dar cu mare grijă, sâmbole trebuie să fie tot așa, jumate scos afară, jumate în pământ, la fel cum a fost în apă. De aici, trebuie doar avut grijă să ne lipsească apa, să fie lângă lumină și ca să se îngroașe tulpina după ce crește aproximativ 50 de centimetri, ciupiți 2-3 frunze de sus, se vor extinde și așa vor forma un copăcel, iar tulpina se va îngroșa. Dacă vă place ideea și creșteți un copăcel de avocado, ne-ar plăcea să vedem poze și povestea lui. Cam atât despre cultivare. V-am pregătit câteva informații interesante despre avocado. Dacă nu știați, se ține Ziua Națională pentru Guacamole în America pe data de 16 septembrie.
Cel mai greu avocado din lume a fost desemnat ca având până la 6 kg. Mă gândeam câte preparate poți să faci cu 6 kg de avocado. Interesant, nu? Dacă ești alergic la latex, se recomandă să vorbești cu doctorul tău înainte de a consuma avocado. Se pare că există riscul să faci alergie și la acest fruct. S-a descoperit că sâmburile de avocado produce un lichid lactos care schimbă culoarea în roșu când este expus la aer. Există documente păstrate chiar și în zilele noastre scrise cu cerneală provenită din sâmbure. Iar acum, după cum vedeți în poză, probabil știți actorul. Este vorba despre actorul celebru Tom Selleck. Deține o plantație de avocado în locul numit Valea Ascunsă, în America, bineînțeles, care se luptă cu destul de multe provocări ca să-și păstreze plantația. Iar acum în Nigeria, extractul de sâmbure este folosit pentru a controla circulația sângelui, reduce colesterolul total. Înainte de a consuma, se usucă sâmburile în cuptor la 120 de grade pentru aproximativ 2 ore. Și după ce s-a deshidratat, se face pudră, care se adaugă în sucuri, ceaiuri sau sosuri. Trebuie avut mare grijă pentru că are un gust destul de puternic amărui. Ai grijă și echilibrează cantitatea. Probabil ați văzut în magazine produse cosmetice care conțin ulei de avocado, asta datorită vitaminelor și mineralelor găsite în avocado. Nutrienții ajută la hidratarea pielii și se mai poate folosi ca mască pentru păr, ajutându-l la regenerare, mai ales în perioada de vară, în care firul de păr are tendințe de uscare. Pentru ten, ea are efecte anti-îmbătrânire. Nu contează cum se consumă, ca și aliment sau ca mască pentru ten. În Brazilia, Indonezia și Vietnam, avocado se folosește în prepararea unui desert și înghețată. De exemplu, creează un suc din zahăr, lapte sau apă și avocado. De asemenea, copacul avocado poate fi crescut ca și plantă decorativă. Recent am citit că Victoria Beckham, recunoscută ca fiind cea mai frumoasă femeie din lume, spunea că avocado este numărul 1 folosit pentru îngrijirea tenului ei și ne povestește și secretul ei. Tot ce trebuie este să zdrobești un avocado făcându-l pastă și îl aplici pe față. Să lasă așa pentru 15 minute și apoi limpezește cu apă. Ea mai spune că dacă nu ești adeptul de a avea avocado pe față, poți folosi ulei din avocado presat la rece. Are la fel același efect. Încă un secret de data aceasta despre sâmbure, care mulți l-aruncă crezând că nu este comestibil, dar se poate folosi în ceai. Cum se face ceaiul? Vă spun eu. Speli sâmburile ca să îndepărtezi textura viscoasă, îl usuci bine și cu mare grijă îl tai bucăți, după care se strecoară zeama ce o lasă, apoi se pune în apă fiartă. Are un gust amar. Dacă nu-ți place, poți adăuga puțin îndulcitor de care folosești. Avocado, supracopt, este îngrășământ pentru plante. Nu știați? Se îndepărtează tot conținutul și se pune peste pământ. Plantele o să adore această delicatese. Iar ultima idee despre coajă și sâmbure, dacă coaja este de culoare maro, ambele se pot folosi pentru colorarea hainelor într-o nuanță pală de roz. Iar la final am o surpriză pentru voi. Este vorba despre puțină artă, după cum vedeți. Impresionant, nu? Eu am fost foarte surprinsă când am descoperit aceste poze. Nu le-am făcut eu, deși mi-ar fi plăcut. Dar pur am vrut să vă dau impresia ce altceva mai puteți face cu un avocado. Foarte miraculos și foarte impresionant. Iar acum, vă mulțumesc pentru prezență și vă îndrum să distribuiți acest video prietenilor, rudelor, iubitori de avocado și nu numai. Și nu uitați, fiți sănătoși!